Salutare, oameni buni, și mi-am găsit aici la un nou episod de Forza Horizon 3. Jocul este disponibil pe Windows 10 și pe PC, după cum vedeți. Da, sunt pe PC. Filmez cu ceva mai neconvențional, posibil să nu se aude, să se vadă, să se miște atât de bine pe cum vreau, pentru că nici OBS și nici placa de captură de la Nvidia nu vrea să-l captureze. Și mai apare și mesajul ăsta ocazional. După cum vedeți, jocul nu arată foarte bine, dar cerul este pe low. Și vă explic mai de ce. Jocul pe PC nu este tocmai bine optimizat, o căruță de numai se vaită de optimizarea de PC, pentru că, indiferent de driverul care folosești sau nu, jocul nu are suport de SLI, eu folosesc 2.2 și folosesc mai decât una. Pe lângă asta, și cei cu calculatoare super puternice, adică ultima placă video de la Nvidia și ultimul procesor de la Intel, tot au dropuri de performanță majori, indiferent de setele care folosim, și dacă ești pe low și dacă ești pe high. Și de obicei filmez cu programe convenționale, acum filmez cu programul de la Xbox, după Windows 10, care nu e cel mai strălucit. Și avem acest M4 frumos. Nu o să conduc prea mult, de exemplu, programul ăsta nu poate să capteze webcam-ul, să... Acum chiar joc cu volanul, de exemplu. Am avut probleme până și cu volanul, deci jocul are suport oficial de volan și în momentul în care apăsam accelerație, mi-a pus accelerație frână sincron. A trebuit să umblu setări, să stau jumătate de oră prin forumul să caut un răspuns și până la urmă am reușit să aflu. Și mă rog, hai să intrăm aici. Sunt chiar curios cum se miște. Am o bună idee că se mișcă foarte, foarte prost acest video, dar oricum, ideea este, la fel ca la Deus Ex, o să aștept un patch. La Deus Ex aștept pe cele DirectX 12, mare parte pentru performanță. Aici voi fi nevoie să aștept un update pentru că se vede urât, adică personal pe mine nu mă încântă, arată mai bine pe Xbox One, dar nu am consolă, după cum știți. Aici în garaj știu că arată bine, dar ați văzut jocul în joc când sunt pe hartă, se vede mult mai urât. Și am jucat ceva, m-am jucat foarte mult cu setările, am încercat să obțin performanță mai bună, dar pentru că nu vedeau la placă video nu se poate, sunt la recomandările logică, după așteptările lor. Și hai să deschidem un ban find, sunt niște zone pe hartă cu MOV care vă apar și te duci să găsești mașini, sunt și mașini rare. Și acum ne-a băgat la garaj, mașină de colecție. Foarte frumos. Bun. Și acum, odată ce ai găsit mașina asta, îți rămâne ție și e restore. Și sunt cam atâtea. Nu sunt foarte multe, dar sunt mașini rare. De colecție, să zic așa. Bun, la tuning nu, upgrade nu. La garaj, mașinile mele. Avem acest BMW. O să vă arăt un moment mașinile, nu prea o să joc pentru că m-am spus jocul se mișcă cam aiurea, mai mult o să vorbesc despre el, mai ales că și filmez cu programul ăsta care chiar sunt curios ce calitate o să iasă. Avem BMW-ul, asta care am tocmai deschis-o, Forge de bigete 350R care am luat-o la începutul jocului și am turnat-o, era tracțiune full spate, după cum vedeți am turnat-o la maxim, am pus tracțiune all-wheel drive. Avem accelerație, launch și braking 100%, 10 din 10. Mi se pare, e foarte, foarte exagerat de gripi. Se prinde foarte bine de asfalt, adică e chiar puțin fals, aș putea spune. Asta este o mașină de colecție care mi-a picat la Spinwheel. Spinwheel, pentru cei care nu știu, odată când faci skill points și level și mai departe, îți dă strage o roată și îți dă bani, mașini rare și mai departe. Și sunt mașinile astea speciale care se numesc Horizon Edition și valorează foarte mult, pe cum vezi, valorează 10.000 de credite dacă o vând. Avem un Action House, puteți să vedem acolo mașini, puteți să cumpărăm mașini făcute de comunitate. Holden ăsta care am luat în continuarea carierei, care e aproape imposibil de controlat, are o putere ridicolă, am undeva la 1500 de cai pe ea, parcă. Asta am câștigat-o așa la Spinwheel. Asta face parte din... de cei care l-am cumpărat. Lamborghini Ursus, Mazda care am câștigat-o și asta care am primit-o. Acum,
Dacă ne ducem la Action House, vezi aici Hot Deal Search, Actions, poți să pun la vânzare, poți să cumpăr, Rare Cards, mai Actions, mai Bids. Poți să pui și pariu și aștept să vezi dacă ți iese. Hai să vedem ce e în trending, din curiozitate. Ursus Ariel Nomad. Audi Aero V10 Plus. Interesant. Ok, M4 Coupe, care am body kit la el. Aventadorul l-am free, dar nu i-am dat claim. Încă ăsta l-am free, încă nu i-am dat claim. Am câteva mașini free, și asta o am free, care... pot să-i dau claim, dacă nu mă înșel. Și cam așa arată. Și bineînțeles, așa poți să-i pui design-uri de la comunitate, la fel ca la Forza Apex. Interesant cum Forza Apex, bine, cum vorbeam de optimizare, Forza Apex îmi rulează în 70 de FPS-uri, fără probleme, fără subghițuri și așa mai departe, și asta abia se mișcă, deci e incredibil cât de aiure au putut să-l facă. Nah. Înapoi. Și upgrades heroes? Ce era asta? Uitat. Astea sunt mașinile care mi se pare că suportă body kit-uri. Sunt destul de multe, avem foarte multe mașini. Nu sunt chiar așa multe față de câte jocuri oferă. Mașinile de DLC, care sunt acestea? Veți acolo în dreapta avem, dacă aveți VIP, vă dă Lamborghini Aventador 750, Kensing Regera, Ferrari 2015 F12 TDF, Ultima Evolution Coupe 1020, Ford Falcon GT F351. Și aici ne dau niște mașini de circuit care nu mă încât atât de tare, încă n-am jucat cu ele. Și car pack-uri care, vedeți, cam asta ar fi. Mașini de circuit. Și astea sunt mașini de ce? Deci avem Regera, Aventadorul, interesant, Mech și Ultima Evolution Coupe. Bun, mai avem Forza Vista și așa, My Cars, Action House. O secundă. A, și la Vio l-avem toate mașinile. Bun, asta căutam, nu le vedeam. Eu meniu fost așa foarte confusing. Mare parte, ce m-ar interesa Aston Martin. Deci asta am primit-o. Nu bac. Asta l-avem free. La Bugatti avem Supersportul, costă cam atâta. Încă n-a băgat Ciro, nu am vrea că vă să bage ca un DLC. Ar mai fi fost unul că vor să bage și un DLC de... cum îi spune, de două DLC-uri de hărți, din ce am înțeles. Și oricum, avem o cărță de mașini, pe cum vedeți. Să ieșim un pic de aici. Mi se pare că pot să filmez decât 10 minute, așa că o să încerc să mă limitez la acest timp datorită programului care filmez. Aceasta este harta, dacă mă întrebați cum arată, o secundă. Zoom out. E destul de mare, adică chiar... așa, sunt curios undeva să bagi DLC. Am impresia că vreau să o să duc aici, în partea asta de sus. Dar altfel nu văd unde ar putea să bage. Și uite, aici avem un barn find. Bun. Setter, nu, Forza, Hub, Online Adventure. Dacă vrei să jucați online, intrați aici, vă caut o sesiune ca în stilul GTA. La social, puteți să primiți mesaj. Este foarte mult gândit pentru Xbox One, mare parte. Deci dacă aveți un Xbox One, vă recomand. Puteți să faceți misiuni co-op, adică probabil când o să rezolv și o problemă de performanță și o să facă un patch, o să joc cu Max dacă se poate. O să joc co-op și se pune și în co-op, se pune și în single player dacă joci. Auto Show, Rivals pentru cluburi, Community și Progress, și avem acel Wheels pentru care vorbeam. Și mare parte... cam acesta este jocul, este foarte reușit, numai că are probleme majore de performanță pe PC și nu prea pot să-l joc. Acestea fiind spuse, motorul sună foarte bine, are foarte mult în legătură cu radio, pentru că nu pot să dau drumul la radio, pentru că mi-aș la copyright pe video, l-am oprit, dar vă spun că are muzică foarte bună și muzica o să o recunoașteți. Asta fiind spus, sper că v-a plăcut acest episod de Forza. Până scoatem un patch, la revedere!